Bun venit pe canalul Tarot Lovers Ascendent, lună, soare în berbec. Haideți să vedem ce avem aici pentru luna iulie pentru voi. Ce ar trebui să știți? Prima săptămână, a doua săptămână, a treia săptămână și a patra săptămână. Să vedem acum ce avem aici. Iar aici avem 9 de spade. Ceva la care te gândești intens, 5 de bâte, posibil să ai o discuție aprinsă și regele de săbii. Un adevăr care iese la iveală. Dar în același timp cred că îți spune să fii precaut la ce decizii vei lua. Să vedem acum ce avem aici. În prima săptămână, carul. Wow! A doua săptămână, 9 de bâte. A treia săptămână, regele de bâte ești tu. Și a patra săptămână, 9 de cupe. Din ceea ce se vede aici, înseamnă că în această perioadă veți avea multe dorințe. Ambiții, dorințe care se vor manifesta și se vor intensifica foarte mult în această lună. Ceea ce îți spune aici să menții niște limite cu 5-ul acesta de bâte și 9 de săbii. Haideți să vedem acum, să clarificăm de fapt ce vrea să ne spună. În primul rând, carul s-ar putea să călătorești undeva, deci avem de același car de 2 ori. Veți călători, posibil pentru unii dintre voi să aveți foarte mult timp în a pleca undeva, de a face o excursie. Haideți să vedem unde veți merge de fapt. Nouă de monede și Hierofantul. Pentru unii sunt legate de pelerinaje, ceva ce ține de spiritualitate. Noul acesta de monede este o investiție, poate, dar asta nu înseamnă că vei face acea investiție pe plan religios. Aici îți spune, de fapt, comunitatea din care faci parte să încerci cât mai mult să menții acești 9 de monede. Carul, prin călătorie, îți aduce bani. Poate că faci afaceri legate de acest lucru, dar cu siguranță vei face călătorii scurte frecvente și posibil ca unele din ele să nu aducă rezultatele la care te așteptai, pentru că ai Hierofantul. E un fel de a spune ai răbdare. Ai nevoie de cineva cu care să vorbești înțelept. Pe de-o parte, cu acest 9 de monede, aș spune că e o perioadă foarte bună pentru finanțe. Dar în același timp, noul acesta și cu Hierofantul puteți cumpăra partenerului vostru ceva scump. Dacă vrei într-adevăr să faci o investiție în prima săptămână, care într-adevăr să genereze aceste câștiguri financiare, un profit, haideți să vedem unde ar trebui să faceți. 5 de cupe, moartea. Moartea este cartea Scorpionului și este guvernată de Marte, în primul rând.
Și asta înseamnă că ar trebui să investești în pământ sau poate chiar imobiliare. Dar nu investi banii pe ceva emoțional la care la prima vedere ai impresia că imediat vei sări într-un râu de bani. Asta să nu-ți treacă prin minte pentru că nu va fi. Și în primul rând trebuie să menții un secret, anume în momentul în care investești acești bani. Poate fi chiar o organizație, ceva care nu au acces toți, cu alte cuvinte. 9 de bâte. Ce vrea să-ți spună 9 de bâte? Decizii importante pe care trebuie să le iei, 4 de monede, obstacole în a câștiga bani, 5 de bâte, ți-aș spune din start, dacă eventual se ivește, știu eu, cineva, un prieten sau rude care vor să îi împrumuți, eu ți-aș spune că în această perioadă să nu împrumuți pe absolut nimeni, pentru că va fi o ceartă. În plus, îți provoacă și un stres mental, pentru că acel răspuns trebuie să-l dai și partenerei pe care o ai. Fiți foarte atenți la locul de muncă să nu escaladeze de fapt acele conflicte, care din nou îți poate aduce un stres mental cu 9 de săbii. Deci este un fel de ușoară întârziere a succesului, în a obține succes. Regele de bâte, a 3-a săptămână. Asul de monede, oportunități foarte mari. 3 de bâte, planuri pe care deja vi le-ați făcut dinainte. Justiția vă spune să folosiți totul cu legea pentru a nu risca ceva. Și 2 de cupe, posibil să fie o asociere. Roata, un mare noroc pe care îl aveți. Justiția, fie încheiați poate ceva sau este în favoarea voastră, ceva la care poate ați mers prin tribunal. Dar este în același timp un sentiment de disciplină, să spunem, dar și dreptate care ți se face. Ce vrea să ne spună 9 de cupe în ultima săptămână a lui iulie? Pajul de săbii, regina de săbii, 3 de spade. Vedeți voi și regina aici. În spate este o barcă întoarsă invers, dusă de 3 persoane, dacă o vedeți bine. Deci asta înseamnă că aici sunt niște informații, este cineva care interferează în relația voastră și, bineînțeles, se iscă o ceartă. Nu contează că a partenerului, a partenerei voastre, dar se iscă o ceartă, pentru că de aici începe informația respectivă. Sau poate că cineva care nu vă iubește prea mult încearcă pur și simplu să răspundească ceva fals pentru simplu fapt că nu vă agrează. Și atunci ar fi bine să nu dați, știu eu, apă la moară pe românește, în a apare sau a-i da timp de vorba acestei a 3-a persoană. Nu contează că este femeie sau bărbat, deci nu contează. Dar cu siguranță este ceva aici, pentru că acest 3 de spade ne arată că relația este puțin zguduită spre sfârșitul lunii. Leul.
Cineva care își dorește să se impună, cineva care vrea să fie în continuu autoritar și atunci îți dai seama că a fost o greșeală, poate, să ai o convorbire cu cineva. Dar aici am senzația din nou că ceva este provocat de o a treia persoană în această relație. Va trebui să luați niște decizii importante, în primul rând aici pentru că aveți justiția, iar dacă eventual vă gândiți să vă schimbați serviciul, eu v-aș sfătui să nu faceți această lună. 9 de săbii. Asul de cupe, o relație frumoasă. Pajul de bâte. Cu siguranță este un nou început aici, dar în același timp simt că stresul vostru este legat de ceva la care voi vreți să dați o nouă oportunitate în viața voastră, pentru că ceva nu mai merge. Ceva se oprește și mai ales din viața socială, din ceea ce vine, pentru că pajul de bâte ține de media. 8 de cupe. Vă spune să plecați din ceva care nu vă mai place sau poate chiar vă împinge acest lucru să plecați din ceva. Haideți să vedem aici cu 5 de bâte ce mai avem în a doua săptămână. 2 de monede, Marea Preoteasă, Magicianul. Iarăși este legat de Mercur, Mercur retrograd, secrete pe care le aveți. Fiți foarte atenți la ce decizii luați, pentru că doiul acesta de monede vă spune că nu sunteți pregătiți să luați deciziile respective. Iar pentru unii dintre voi, carul, având în vedere că sunt de 2 ori avem cartea carului, se repetă cărțile, mai ales când este un Mercur retrograd și mai ales atunci când avem nevoie de un mesaj corect, posibil pentru unii dintre voi să cumpărați un vehicul nou. Deci nu contează că este Mercur retrograd, nu contează că contează să fi închis acest sau gândirea sau eventual v-ați gândit de foarte mult timp. Deci primul gând când a fost atunci este activarea lui. Nu este acum pentru că este Mercur retrograd și nu vei cumpăra mașina respectivă. Dar cu siguranță în momentul în care mi-arată de 2 ori carul și 9 de monede, poate fi ceva scump. Deci atunci înseamnă că e o problemă a banilor. Deci fiți foarte atenți pe ce cheltuiți luna aceasta. Foarte atenți. Precauți în cheltuielile voastre, precauți în ceea ce ține de oportunitățile care vi se oferă. Trebuie să știți să luați decizii importante și clare. 4 de spade, 6 de cupe, 3 de cupe, o petrecere, iar aici aveți posibil o călătorie în străinătate sau poate chiar o petrecere, o invitație la o petrecere în luna iulie. Ce vă spune destinul? Ce ar trebui să știți? Am senzația că aveți o restricție sau vă simțiți, parcă nu vă simțiți în largul vostru. Zece de vară. Poate că este o întâlnire cu prietenii sau cu familia sau chiar oameni în care voi aveți încredere. 8 de primăvară. Stresul de care vorbeam un pic mai înainte. Dar vedeți voi, succesul vine în momentul în care mergeți pe mai multe fronturi, cum s-ar zice, și cu siguranță veți avea niște schimbări majore
luna aceasta, voi aștepta mesajele voastre. Este tocmai ce vă așteptați, dar lucrurile vor merge bine, cu multă răbdare, cu multă răbdare și gândire pozitivă. Sunteți foarte norocoși luna aceasta. Deci aveți răbdare pentru că va veni acel ceva pentru voi. Numai bine, la revedere, o lună frumoasă. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi și te invit la lecții de tarot pe Join. Numai bine, la revedere!